Salutare tuturor! Astăzi o să vă învăț cum să coborâți scările ca niște profesioniști. Ca să te dai pe scări, trebuie în primul rând să te ții de biță foarte bine. Uite așa, cu două mâini, una peste alta. Al doilea tip este să nu pui frână. Fără frână, da? Da, eu văd frână. Frâna este pentru sărachi. De fapt, deci serios. Deci, nu... Deci, te rog, fără frâne. Da. Fără frâne, buntura asta. Tu vrei să fac frână? Da. Dar mi-e frică. Curaj și voință. Bun? Nici ai. În tura asta să vă arătăm cum se face cu adevărat. Fără șiletricuri. Să vedem. Ui! Tu că vezi? Nu! O să vin așa ca nebunul și mă opresc acolo la tine și așa super sketchy și te filmez și... da? Deci, te luat. Ca să te ții! Ah. Fuck.